Watch me rain. La un nou episod din Mapstrom Subs. Luci, fel am început. În acest episod avem o mapă creată de un tip care se numește XP Quest. Bun. F1, ce bun. Hai să vedem. Hey No Name, aceasta este o mapă. Aceasta este o mapă special făcută pentru tine. Mapa se numește XP Quest și trebuie, și tot ce trebuie să faci este să aduni de la fiecare nivel cele 3 chesturi cu XP Battle. După ce vei avea 30 de nivele, vei putea să ții o cheie pe care va trebui să o pui în, pe blocul de fier. Te rog să scuzi eventualele buguri. Enjoy. Ok. Keep invent. Poate trebuie să facem asta. Așa, bun, keep inventory, mob griefing, game mode, time set Z, spawn point, începe. Ok, aici pui cheia, de aici iei cheia, dar mai întâi trebuie să găsim cele 3 chesturi, așa-i? Ok, cele 3 chesturi. Ok. 37. Cred că asta o să mi ajungă să fac 30 de nivele, că ăsta e quest-ul meu. Ah, ok, am mai găsit aici un chest. Mai trebuie să mai găsesc un chest, așa-i? Stai să nu vină creeper-ul ăla la mine. Hai să fac cu aceste XP battle-uri, să văd cât level. Este o mapă interesantă, sincer, n-am mai văzut până acum. Hai să vedem. Da, o să mai am nevoie de un chest. Ok. 25. Mai am nevoie de un chest. L-am găsit. Ok, era chiar aici la vedere. Ok, interesant, sincer, interesant. N-am mai văzut chestia asta până acum. Chiar e interesant. Uite, a făcut level. A, uite, și mi-a luat levelele. Bă, ce interesant. De aici e cheia, dar bă, băiatul, nu mi-a dat nicio cheie. Adică, bun, mi-a luat nivelele. Mi-a luat nivelele, dar nu mi-a dat cheia. Că spune de aici e cheia. Ia stați așa. Ok, nu, n-am făcut bine. Stați puțin să-mi dau game mode ca să-mi iau ok, că nu mi-a dat cheia, ok? Și oricum n-am... Toată treaba e bună, știi? Asta e un eventual bug, înțelegeți? Ok, hai să iau cheia. Asta e un eventual bug. Aici pui cheia. Ah, ok, stai așa că avem o mică mare problemă. Aici. Cu domnul. Nu exploda că te ia mama naibii. Ok, trebuie să găsim din nou cele 3 chesturi. Foarte bine. Hai să... Ok, uite un chest aici. 42 de sticluțe. E interesant. Până acum n-am mai văzut o mapă. Ca asta. Bun. Aparent am găsit și al doilea chest. Era chiar aici. Dar nu-l găsesc pe al treilea, sincer să fiu. L-am căutat peste tot. L-am căutat și pe aici. Și pur și simplu nu pot să dau seama unde... Unde... Oh, stai. Ah, ok. L-am găsit și pe al treilea. Bun, ce spuneam, este o mapă interesantă, până acum n-am mai văzut ideea asta, este o idee chiar interesantă, sincer să fiu. Bun, hai să vedem, mă, cred că eu am voie să-mi iau niște cartofi aici că nu mai am mâncare, probabil nu te-ai gândit la asta. Dragă domnule, ok, 29, 30. 31 aparent. O să iau niște cartofi de aici, pentru că nu mai am mâncare și mie că mor naibii fără mâncare. Adică toată lumea moare fără mâncare, dar ok, hai să mănânc niște cartofiori. Se aude un câine afară. Probabil o să iau lopata și o să-i dau o lopată în cap. Glumesc, n-aș face asta niciodată. Sau poate că aș face-o. Adică cui îi plac câinii? Mie îmi plac câinii. Da, câinii sunt destul de frumoși. A, uite, aici mi-a dat cheia, vedeți? Ok, levelul 3, nivelul 3. Hai să vedem, dragă domnule, cum vom găsi noi chesturile pe aici.
Ișa, ok. Unu-i găsit, stai să spun mâncarea acolo. Sigur trebuie să fie unul pe aici. Ok, aici e ceva. Ok. Oh, și unul aici. Mă, dar trebuia să le faci mai ascunse, așa că ei, no name. No name găsește orice, frate, deci talentul lui no name. Glumesc. No, e bine că le-ai făcut așa, deoarece dacă le puneai pe răspunse și nu le găseam, atunci probabil mai enervam și... na. Așa e mult mai ok. Ok, hai să facem și levelul ăsta. E o chestie chiar interesantă, sincer să fiu. Cu XP quest-ul ăsta. Ok. Level... ce e asta? Stai așa. Aruncă-te. Sper că e apă. Ok. Felicitări, ai terminat mapa. Sper că ți-a plăcut. Am fost Extreme Boy Hero. Pa, pa. Like, comment, subscribe, share, notă. Ia, păi, nu-i dau nota 10 pentru originalitate, sincer să fiu, adică a fost destul de ok, sincer să fiu. A fost original și asta mi-a plăcut, să-mi dau game-ul ca să vedem toată treaba mai de aproape. A fost originală, trebuie să-mi dai niște mâncări, că au mai fost niște mici greșeli, dar îmi place că a fost original, uite, cu clay-ul ăsta, cu tot, da, e bun, e ok, mie îmi place. Mamă, dacă cât clay pe aici și aoleu. Stai așa, mă, dacă tot... Pac. Ok. Eu am fost un aim. Sper că v-a plăcut și acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, deoarece mă ajută enorm de mult și... nu știu, ales Jace, inca și mapele voastre. Puteți să ni le trimiteți la e-mailul de mai jos. Uite, e făcut cu clay verde, așa probabil îți place culoarea verde. E interesant, sincer să fiu, dragă domnule. Mai ales clay-ul pe textura asta, folosesc din nou textura Gunfall, prima mea textură și textura cea mai șmecheră care, adică îmi place foarte mult textura asta și se vede clay-ul foarte interesant pe textura asta. Bine că va trebui eu să fac niște mici modificări când o să pară 1.8, deoarece tipul care a făcut textura probabil nu mai lucrează la textura asta, de asta nici nu se prea mai găsește versiunea asta și probabil va trebui eu să lucrez la textura asta, nu știu. Anyway, lume, eu am fost Noname. Dacă vă place acest episod, nu uitați să apăsați butonul de like, mă ajută enorm de mult și îmi dovedește că voi sunteți acolo așa activ și că cineva chiar se uită. Și că vă faceți simțite prezența. Bye. Lol. Și mereu mă întrebam dacă aș putea să fac un tank, dar... ok, bye.